Mașina de spălat Whirlpool PSCR 7414 este un model nou cu motor inverter și un panou de comandă cu un design deosebit. Desigur, și funcționalitatea acestui panou este una mai deosebită, să spunem. Comutatorul central poate fi rotit și apăsat în același timp, permițând selectarea ușoară a programelor și opțiunilor de spălare. În partea de jos avem tot o porțiune ce poate fi apăsată și se pot selecta opțiuni suplimentare ca modificarea temperaturii, aturație de spălare, selectarea unui program mai scurt sau chiar opțiunea de prespălare pentru hainele ce necesită acest tip de program. Pentru un review complet al acestui model, intră pe site-ul spalabine.ro și vezi dacă ți se potrivește.